Bună ziua, mă numesc Daniela și sunt aici împreună cu partenerul meu Cristian, în inima munților Orăștiei, pregătiți pentru această transmisie. Bună să vă fie inima, oameni dragi! Bună să vă fie inima! Suntem la poalele Sarmisegetuzei, într-o poiană, și am venit aici în urma unei chemări. Sunt lucruri care trebuie rostite, sunt lucruri care trebuie aflate, în primul rând, de oamenii acestui popor, și sunt lucruri care ne privesc pe noi toți. Daniela va începe să facă o respirație conștientă cu voi, să intrăm puțin în atmosferă. Deja toți cei care trebuie să fie conectați la această transmisie s-au conectat, inclusiv din partea voastră. Și vă invit să vă relaxați, să vă rupeți de viața cotidiană pentru o oră sau două, cât vor dura aceste transmisiuni. Încă o dată, ele sunt dedicate în primul rând celor ce trăiesc în spațiul românesc, dar și celor care s-au răspândit peste hotare din acest spațiu. Sunt lucruri importante, lucruri care sufletele noastre le caută de multă vreme. Transmisiunea va fi prin channel și o să o las mai departe pe Daniela să conducă o respirație conștientă, după care o să mergem mai departe.